Bună ziua! Bine ați venit chiar astăzi, în preajma sărbătorilor de iarnă, împreună cu acești minunați copii cu care, de fapt, ne mândrim nespus de mult, să sărbătorim cea mai mare, una dintre cele mai mari sărbători creștine, Crăciunul. Dobar dan, dobrodošli. Drago mi je što ste danas ovde, da sa ovom našom decom, pametnom, lepom, vrednom, sa kojima se zaista ponosimo, proslavimo jedan od najvećih hrišćanskih praznika, Božić. Pogledajmo šta su nam to oni lepo spremili. Se ja čutam. Ce faceți voi aici în miez de noapte? Trebuia să fiți deja de mult în pat. Așteptăm pe Moș Crăciun. Da, să vină, sunt sigură. Deda mrašće doći, jer smo bili dobri. Aha, da. Deco, koji Deda Mraz? U moje vreme toga nije bilo. Koliko goda sam bio dobar. Știți, copii, pe vremuri se credea altfel. Pe vremuri de Crăciun se povestea de Isus. Se vestea nașterea sa, se colegea în cinstea Domnului. Bravo, pričaj nam još. Ovo je baš zanimljivo. Znate, deco, Tri kralja sa istoka svetom su krenula da bi im se vest pročula kako su Josip i Marija na svet doneli Isusa. Spro
de trec peste al meu cuvânt, de calcă fără întrebare pe ale mele hotare. Ko mi može reći? Ko su ti kraljevi, koji gaze preko mojih reči, koji hodaju bez pitanja po zemlji koja meni pripada? Crai din Persia noi suntem și am venit să anunțăm nașterea Marelui Împărat, care Iisus s-a chemat. Kraljevi iz Persije smo mi. Došli smo obavestiti rođenje Isusa Cara, velikog gospodara. Nu știți unde s-a născut un crăi mare de curând. O rođenju vladara ne zna reći ni jedan račak. Să răspundă la întrebare nimeni cu ce a fost cu stare. Gde se čuo Isusov plač? Ne zna reći ni jedan vrač. Ce împărat poate să fie de mea împărăție? Le cer socoteală rând pe rând, de calcă pe al meu pământ. Împărat în regatul meu nu poate fi altul decât eu. Dacă nevoia mă va îndemna, toți pruncii voi tăia. Tăiere, tăiere, groaznică tăiere. O kom kralju je reč sada, što mojim casom želi da vlada. U ovoj zemlji imam čast, samo ja da budem vlast. Usudi se neko da dođe na moje mesto i zauzmemo časnih reči. Marš ću svoj naoštristi, svu decu zaklati. Pokoj, pokoj, užasan pokoj. Baš je bio strašan taj kraj. Strašan, strašno strašan. Sigurniku, po Petleku možete čuti vitele nošte, nu su tako deșteaptă. Sunt câine cu bucurie și cu mare veselie. Și pe vremuri era veselie. Uite ca să vezi, pe timpuri erau colindători care vesteau nașterea Domnului. Uite așa. Călălim, colim,
Dobro večer. Evo me, deco. Donio sam vreće i u njima puno sreće. Eto, vidite da sam bila u pravu. Da, nekad i roditelji mogu da nauče nešto od dece, ako ih dobro saslušaju i reaguju vešto, mada se roditelji zbog dece hvataju za glavu. Ispostavi se da su deca sve više u pravu. Deco draga, zato što ste dobri bili, eto šta smo vam spremili. Svi se raduju, niko ne drema, jer se iznenađenje sa poklonima sprema.